Nu m-am priceput niciodată la despărțiri. Poate pentru că mă strângea în piept o durere mută, ca un gol care se lăsa peste mine atunci când trebuia să renunț la ceva drag. Dar despărțirea aceea a fost altfel. Cuvintele mă atârnau grele pe buze, ca și cum fiecare ar fi fost un bolovan ce nu găsea putere să cadă. Atunci, e doar un pe curând, am șoptit eu, cu voce slabă. În fața mea, Andrei stătea cu mâinile în buzunarele hainei gri, cu același zâmbet ușor pieziș care mă topea de fiecare dată, chiar și atunci când viața părea să se prăbușească în jur. Desigur, a spus el, crezi că o să scap de tine așa ușor, Ilinca? Am mușcat din buza de jos, încercând să nu plâng. Dar nodul din gât era deja acolo, cuibărit adânc. Între noi creștea inevitabil distanța. Totul începuse cu un an înainte, într-o dimineață de aprilie la Cluj. Mă așezasem pe banca umbrită din curtea interioară a facultății de litere, cu caietul deschis pe genunchi. Eram supărată după un examen ratat. Frunzele tinere tremurau în soare, iar eu rămăsesem pe gânduri. Atunci a apărut el înalt, cu părul castaniu ciufulit de vânt, purtând sub braț un bloc de desen. A privit către locul gol de lângă mine și a întrebat zâmbind: "Pot să mă așez?" Crezi ca maier de fată singuratică. I-am răspuns, forțând un ton ironic. S-a așezat fără să aștepte aprobarea. Și a zis, aproape filosofic: "Singurătatea uneori e bună. Doar atunci îți auzi inima cum trebuie." Am râs stingeră, dar m-a intrigat. Era student la arte vizuale. Vedea lumea printr-o lentilă colorată, cum eu nu reușeam. Eu mă plângeam de note, el făcea din orice o poveste amuzantă. Încet, m-am prins că observa detalii pe care nimeni altcineva nu le vedea. Cercelul în formă de floare de câmp pe care îl schimbam zilnic, felul în care îmi treceam părul pe după ureche atunci când mă rușinam. Într-o zi, mi-a adus un desen. Eram eu, pe banca aceea, cu zâmbet abia schițat și părul răvășit. "Ai desenat asta pentru mine." "E cel mai puțin ce pot face. Îmi place să desenez ce e frumos." Inima mi-a tresărit. Poate că începea să fie mai mult decât prietenie. Seara, pe acoperișul facultății de arte, mi-a arătat orașul luminat ca un tablou. Stâlpii de pe străzi păreau stele coborâte. "De ce m-ai adus aici?" L-am întrebat, înclinând capul. "Ca să vezi cum lumea arată altfel când ești cu cineva special." M-am simțit ars în obraj. Și, pentru prima dată, nu am mai avut cuvinte. Ne-am apropiat încet. Am simțit mirosul lui proaspăt, de iarbă și ea, iar buzele ni s-au atins tremurat. Primul sărut a fost o promisiune tăcută. Dar promisiunile sunt fragile. Într-o după-amiază ploioasă de octombrie, în bibliotecă, mi-a spus că a câștigat o bursă la Iași. "Nu vreau să pierdem ce avem, Ilinca. Se poate să reziste." "O să fie altfel, Andrei," am zis, deși încercam să zâmbesc. A urmat 2 săptămâni febrile, pline de plimbări, râsete și tăceri grele. Într-o seară, am rămas amândoi la mine. Încă-l văd cum a intrat, cu ochii strălucind și umerii relaxați, dar cu inima apăsată. "Nu spune nimic," i-am șoptit. "Doar stai aici." M-a strâns la piept și m-a sărutat pe frunte. Lumina lunii trecea prin perdeaua subțire, aruncând umbre albăstrui peste covor. Am simțit fiecare atingere ca pe o pecete. "Tu ești de neuitat," a murmurat el, "nu doar chipul, ci tot ce ești." Am râs printre lacrimi. Îl uram când devenea atât de poetic, dar atunci aveam nevoie de asta. "Promite că te vei întoarce," i-am cerut. "Promit că voi face totul să mă întorc." "Dar, orice ar fi, tu rămâi aici, în mine." A doua zi dimineață, gara mirosea a fier ud și cafea ieftină. Țineam mâinile împreunate, refuzând să las. Îmi amintesc și acum de ultimul lui sărut, lung, apăsat, plin de viitoare doruri. "Te iubesc," mi-a spus, abia auzit printre zgomotul roților de tren. Lacrima mea i-a rămas pe obraz. Și am înțeles că, oricât de mult ar durea, nu era un adio. Era doar o pauză pe care viața ne o cerea. Când trenul a dispărut în depărtare, am rămas singură pe peronul gării din Cluj,
cu aerul rece de toamnă tăindu-mi obrații. Îmi strângeam haina pe mine și mă simțeam mică, pierdută. Tot ce-mi răsuna în minte erau ultimele lui cuvinte: te iubesc. Și golul pe care lăsase în urmă. Primele zile fără el au fost ca un coșmar. Mă trezeam dimineața așteptând mesajul lui. Îl citeam cu o emoție copilărească, apoi mă culcam târziu, cu telefonul în mână, adormind în lumina ecranului. Nu era același lucru, dar era singurul fir care ne lega. La facultate, colegii mei se strângeau în jurul bibliotecii, pregătindu-se pentru seminarii. Eu abia reușeam să mă concentrez. Mi se părea că lipsa lui atârna peste mine ca o greutate invizibilă. Și totuși, mă simțeam și mândră. Andrei era acolo, la Iași, urmându-și visul, desenând, fotografiind. Într-o seară, mi-a trimis o fotografie cu el în camera de cămin. Pereții erau goi, dar pe birou trona o cană de lut pictată, în care își ținea pensulele. Pe pervaz, un caiet deschis, plin de schițe. Uite, tu ești aici, în fiecare desen, a scris el. Am zâmbit și, pentru o clipă, m-am simțit mai aproape. Totuși, distanța începea să muște. Prietenele mele mă invitau la cafenele sau la plimbări prin centru, dar nu reușeam să mă bucur. Mereu îmi lipsea ceva. Seara, când mă întorceam în apartamentul meu mic de lângă piața Mihai Viteazul, îmi scoteam pantofii cu toc jos, desfăceam șalul de lână și rămâneam în fața oglinzi. Îl priveam pe el prin mine, prin felul în care mă atingeam părul, prin modul în care așezam cercei pe noptieră. Îl voiam acolo, să vadă toate astea. Au trecut 2 luni așa. În decembrie, l-am sunat într-o seară geroasă. Eram afară, cu fulgi lipindu-mi se de gene, și mi-am ascuns fața în gulerul paltonului. Mi-e dor de tine, i-am spus simplu. Și mie. Mai mult decât pot să recunosc. Atunci vino. Măcar pentru Crăciun. A oftat. Nu pot, Ilinca. Am determinat proiectele pentru expoziție. Profesorii aici nu iartă. Am tăcut. Pe lângă mine treceau oameni cu sacoșe pline de cadouri, râzând, grăbiți. Eu rămăsesem pe loc, cu telefonul la ureche și inima în așteptare. Dar îți promit ceva, a continuat. După sesiune, la început de februarie, vin la tine. Și nu o să te mai las să aștepți așa. Acea promisiune m-a ținut vie. Am început să număr zilele, să le tai pe calendar cu pixul roșu, fiecare semn fiind ca o rană și o mângâiere. În ianuarie, am primit un plic. Scrisoare, scrisă de mână, cu literele lui înclinate. Mirosea a grafit și a cafea. Am deschis-o tremurând. Ilinca, mi-e greu să-ți spun în cuvinte ce simt. Dar să știi că te port în mine la fiecare pas. Când intru în ateliere, când mă așez în amfiteatru, chiar și când stau în frigul din cămin, tu ești acolo. Am desenat din nou banca din curtea voastră, cu tine pe ea. E modul meu de a rămâne aproape. Am ținut scrisoarea la piept. Simțeam căldura lui dincolo de kilometri. În seara de ajun, am mers singură la slujba de la biserica Sefe Mihail. Mi-am pus cizmele înalte, rochia roșie cu dantelă discretă și parțiul crem. Lumânările pâlpâiau și colindele răsuneau sub boltă. M-am rugat să țină promisiunea. Februarie a venit. Gerul mușca și orașul era acoperit de zăpadă. Într-o dimineață, în timp ce îmi făceam cafeaua, am primit mesaj, la 6 seara, în fața catedralei. Vino. Inima mi-a explodat. Am alergat să mă aleg hainele, fustă neagră până la genunchi, pulover gros de lână albă, dresuri groase și ghete cu toc. Am prins părul într-un coc lejer, lăsând câteva șuvițe să cadă. Când am ajuns în piața Avram Iancu, fulgii se topeau pe umerii mei. Și atunci l-am văzut. Înalt, cu geaca închisă la gât, cu fularul verde pe care îl dădusem. Stătea acolo, cu mâinile în buzunar, dar ochii ardeau. Am alergat spre el, nu mai conta nimic, nici frigul, nici trecătorii, nici liniile de tramvai înghețate. Ne-am îmbrățișat strâns, ca și cum am fi vrut să recuperăm toate zilele pierdute. Și pentru prima dată după luni de durere, am simțit că respir din nou. Ți-am spus că vin, a murmurat el la urechea mea.
Și eu ți-am spus că o să te aștept, am răspuns, cu vocea necată de lacrimi. Clopotele catedralei băteau încet, în timp ce noi rămâneam acolo, în mijlocul iernii, dar cu inimile arzând. După ce l-am revăzut în piața înghețată, zilele au început să curgă altfel. Îl simțeam din nou lângă mine, real, cald, cu pașii lui răsunând pe caldarmul Clujului. Am petrecut ore întregi plimbându-ne pe străzile vechi, prin fața librăriilor prăfuite, prin cafenelele unde se amestecau aburul cafelei cu râsetele studenților. Într-o seară, m-a dus la un mic local de jazz de pe Horea. Își pusese cămașa blemarin, iar fularul verde atârna lejer pe spătarul scaunului. Îl priveam cum se apleca spre mine, cum își trecea mâna prin păr atunci când era emoționat. Orchestra cânta încet, iar luminile galbene se jucau pe chipul lui. "Îți dai seama?" a spus, zâmbind. "Sunt aici, cu tine, după luni în care te-am avut doar în gând." Am atins paharul de vin cu al lui. "Și eu încă simt că nu e real. Că poate te întorci mâine la Iași și totul a fost un vis. Nici nu știi cât de greu mi-a fost. Dar uite, acum am 2 săptămâni doar pentru noi." M-am uitat la mâinile lui, lungi și fine, pline de urme de granit. Întotdeauna m-au fascinat. Și am știut atunci că trebuia să profit de fiecare secundă. În zilele următoare, am mers pe cetățuie, privind orașul luminat noaptea, am stat prin anticariate, căutând cărți rare, și am râs ca niște copii într-un parc unde zăpada scârția sub pași. Dar cele mai intense momente erau cele tăcute, când rămâneam amândoi la mine. Îmi plăcea să-l privesc cum își lăsa geaca pe spătarul scaunului, cum își scotea încet ghetele, trăgându-și șosetele groase de lână și rămânând desculți pe covor. Eu mă atârnai pe cuier paltonul, desfăceam eșarfa și rămâneam în rochia mea tricotată, strânsă pe talie. Îl vedeam cum mă urmărește cu privirea, cum zâmbea abia vizibil, iar acel zâmbet îmi dădea fiori. "Ce e?" îl întrebam, jucăușă. "Nimic. Doar că ești frumoasă chiar și când îți desfaci părul în grabă." Și atunci mă apropiam de el, mă așezam pe canapea, lăsând să mă învăluie mirosul lui de cafea și iarnă. Îmi punea palma pe genunchi, timid, dar sigur, iar eu îmi sprijineam capul pe umărul lui. Erau tandrețe care ne sufoca, dar într-un fel dulce, ca un foc mocnit. Într-o dimineață, după ce am dormit îmbrățișați pe canapea, am deschis ochii și l-am văzut cum mă privea deja. Îmi atingea părul ușor, de parcă s-ar fi temut să nu mă trezească. "Ce faci?" Am mormăit somnoroasă. "Învăț să-ți țin minte fiecare detaliu." Am zâmbit, deși mi se umezeau ochii. Timpul însă trecea repede. Și apropierea plecării lui atârna peste noi. Ultimele zile au fost un amestec de intensitate și tăcere. Mergeam prin piețele pline de mărțișoare, râdeam la tarabele colorate, dar de fiecare dată când mă prindea de mână, simțeam și promisiunea despărțirii. În penultima seară, am aprins lumânări în apartament. Am pus masa cu farfurii simple, dar cu grijă, vin roșu, pâine caldă, brânză de casă. Am vrut să-i dau ceva al meu, ceva românesc, ceva intim. Purta un pulover gros, iar eu, o rochie neagră cu guler înalt și cercei lungi, argintii. Am mâncat puțin, am vorbit încet, apoi am rămas privind flacăra lumânării. El mi-a luat mâna și a șoptit: "Mi-e teamă, Ilinca." "Și mie." "Dar știi ce e mai puternic decât frica?" "Ce?" "Dorul. Și dorul ne va ține legați." L-am sărutat atunci, încet, lung, simțind cum toată încăperea se învârte în jurul nostru. Nu era un sărut grăbit, ci unul care voia să țină loc de tot ce urma să lipsească. Și, în acea noapte, am înțeles că iubirea noastră nu era doar un început frumos. Era o luptă. Și eram gata să o duc până la capăt. După ce Andrei s-a întors la Iași, apartamentul meu a devenit din nou prea mare. Tăcerea mă lovea seara, când mă întorceam de la facultate și găseam lumina stinsă, masa neatinsă, canapeaua rece. Îmi lipseau până și lucrurile mărunte, felul în care își lăsa caietele deschise pe birou, mirosul de a și cafea, zgomotul pașilor lui pe parchet. Încercam să umplu golul. Ieșeam mai des cu prietenele, participam la cursurile suplimentare, mă implicam în proiectele studențești. Dar, de fiecare dată,
Îmi fugea gândul la el când vedeam un băiat cu eșarfă verde pe stradă. Inima-mi tresărea, apoi se frângea. Vorbeam zilnic. Videocalurile noastre deveniseră ritual. Eu, cu laptopul pe pat, în pijamalele mele cu imprimeu floral, el, în camera lui de cămin, cu pereții goi și zgomotul vecinilor pe fundal. Râdeam, povesteam, dar, în tăcerile dintre replici, dorul mușca. Într-o seară de martie, mi-a arătat prin cameră un Chevrolet. Uite, lucrez la ceva pentru tine, mi-a spus misterios. Să văd. Am cerut, nerăbdătoare. Nu încă. Trebuie să aștepți. O să ți-l aduc când termin. Am zâmbit, dar curiozitatea mă mistuia. Primăvara a adus mai multă culoare în oraș. Clujul forfotea, terasele se umpleau, piețele vibrau de flori și de oameni grăbiți. Dar pentru mine, zilele treceau greu. La început de aprilie, am primit un mesaj de la el. Am o veste. Mă cheamă la o expoziție de grup, la București. Dacă vin, tu poți ajunge? Am simțit cum îmi bate inima. Bucureștiul era departe, dar nu atât de departe. Normal că vin. Am răspuns, fără întare. Am luat trenul de dimineață. Eram emoționată ca la un examen. Am ales cu grijă ținuta, o rochie albastră închis, până la genunchi, cu talia subțire marcată de o curea subțire, pantofi negri cu toc mic și palton bej. Mi-am pus cercei aurii, în formă de lacrimă. Voia să mă vadă frumoasă, sigură pe mine. Galeria era pe o stradă mică din centrul vechi. Am intrat tremurând, cu parfum de iasomie în păr. Și l-am văzut. Andrei, în cămașă albă, cu sacou gri, emoționat și mai serios ca oricând. Când privirile ni s-au întâlnit, toată lumea din jur a dispărut. Ai venit, a șoptit el, apropiindu-se. Ți-am spus că vin oriunde. Mi-a luat mâna, strângând-o ca pe un jurământ. Am privit lucrările. Erau tablouri pline de culoare, portrete, peisaje. Dar la un moment dat, m-am oprit. În fața mea era o pictură în ulei. Eu, pe banca din curtea facultății din Cluj, cu soarele căzându-mi în păr, cu ochii pierduți într-un gând. Am rămas fără aer. Andrei. Ăsta e darul meu. Am lucrat la el nopți întregi. Am vrut să fii aici, cu mine, chiar dacă nu erai. Ochii mei s-au umplut de lacrimi. M-a luat ușor de după spate și m-a tras spre el. Ești nebun, i-am șoptit. Pentru tine, da. Expoziția s-a terminat târziu. Am ieșit pe străduțele întunecate din centrul vechi. Bucureștiul forfotea, oameni, muzică din baruri, miros de vin și țigări. Dar noi mergeam aproape lipiții, ca și cum am fi fost singuri. La colțul unei clădiri vechi, ne-am oprit. Luminile portocalii ale felinarelor cădeau pe chipul lui. Mi-a ridicat bărbia cu 2 degete și m-a sărutat. Nu era sărutul de regăsire din februarie. Era unul mai sigur, mai matur, plin de recunoaștere a tot ce construisem împreună. În seara aceea, am rămas la o mică pensiune de pe lângă universitate. Camera era modestă, dar curată, cu pereți alți și un pat mare, acoperit cu o pătură simplă. M-am așezat pe marginea patului, mi-am scos pantofii, desfăcându-mi încet părul. El m-a privit din prag, sprijinit de ușă, cu un zâmbet cald. Ilinca, nici nu știi cât înseamnă pentru mine că ești aici. Știu. Pentru că eu simt la fel. S-a apropiat și când m-a cuprins în brațe, am înțeles că, indiferent cât de greu ne era, iubirea noastră devenea tot mai puternică. Dimineața, în mica pensiune din București, lumina soarelui intra timid prin perdelele subțiri. M-am trezit înaintea lui, cu capul pe pieptul lui Andrei. Respirația lui era calmă, regulată. Am zâmbit și am rămas nemișcată, ca să mai fur câteva clipe din intimitatea aceea fragilă. Mi-am atins discret degetele de mâna lui, ca și cum i-ar fi fost teamă să nu dispară dacă mă mișc prea tare. Când a deschis ochii, a murmurat. Nu știu cum o să mă întorc la Iași după asta. Nu începe, am spus încercând să par veselă, dar vocea mi s-a frânt. Avem prezentul. Hai să trăim asta acum. Am petrecut 2 zile pline în București.
Ne-am plimbat prin centrul vechi, am intrat în librăria Cărturești Carusel, am urcat până sus și am privit rafturile pline de cărți ca pe o mare colorată. El îmi fotografia profilul printre volume, eu îl tachinam că nu știe să facă poze drepte. Apoi am mers în Herăstrău, unde cireșii înfloreau de vreme. Stăteam pe o bancă, iar petalele roz cădeau pe paltonul meu. Îmi place Bucureștiul, am spus. Dar nu pentru el însuși. Îmi place pentru că ești tu aici. Atunci o să-l fac să-ți placă și mai mult, a râs el. Ultima seară a fost cea mai grea. În camera noastră simplă, cu abajurul galben aruncând umbre moi, am stat lungi pe pat, cu fețele aproape lipite. El își trecea mâna prin părul meu, iar eu îi atingeam gulerul cămășii. Era atâta dorință amestecată cu teamă. Mi-e frică să nu obosești, Ilinca. Să nu te saturi de așteptat. Eu. Să mă satur de tine. Am ridicat o sprânceană și am râs scurt. Dacă știi câte fete te-ar vrea în locul meu. Nu contează. Eu te vreau doar pe tine. Am închis ochii și l-am sărutat lung, simțind cum orașul întreg se oprea pentru noi. A doua zi, ne-am despărțit la gara de nord. Am rămas cu imaginea lui pe peron, ținând în mână rucsacul, fluturându-mi un zâmbet în timp ce trenul prindea viteză. M-am simțit din nou smulsă. Primăvara a continuat la Cluj, dar eu trăiam cu amintirile acelei escapade. Când ieșeam la cafenea cu colegele, le povesteam doar frânturi, ascunzând partea cea mai intimă pentru mine. Îmi plăcea să rămână un secret. În aprilie, am început practica la o revistă culturală. Scriam articole scurte despre expoziții, piese de teatru, cafenele Beme. Uneori, îmi imaginam cum Andrei le citește pe internet și zâmbește. Îi trimiteam fotografii din culisele spectacolelor, iar el îmi răspundea cu desene făcute pe colțul caietelor. Totuși, distanța aducea și umbre. Uneori, treceau ore lungi fără să-mi scrie. Alteori, părea obosit, sec într-o seară, la telefon, mi-a spus. Am început să primesc tot felul de propuneri de colaborare. Îmi cer să lucrez la un proiect internațional, poate chiar în străinătate. Am încremenit. În străinătate. Unde? Nu știu exact, e doar o idee. Paris, poate. Dar încă nu e nimic sigur. Am simțit cum mă strânge stomacul. Până atunci, distanța fusese greu de dus, dar suportabilă. Ideea că s-ar putea muta în altă țară m-a zguduit. Și eu unde intru în povestea asta? Am întrebat, cu voce joasă. A tăcut câteva secunde, apoi a spus. Tu ești povestea. Dar trebuie să vedem cum o scriem împreună. Am închis ochii, strângând telefonul la ureche. Îl iubeam, dar viitorul începea să pară un teren minat. Seara aceea am adormit greu. M-am învârtit în pat, cu părul împrăștiat pe pernă și cu gândurile învălmășite. Îmi doream să fiu lângă el, să nu mai existe kilometri între noi. Dar viața părea hotărâtă să ne pună mereu la încercare. Am adormit târziu, cu promisiunea lui în minte. Tu ești povestea. O promisiune frumoasă, dar care mă făcea să tremur. Vara a venit peste mine ca o furtună caldă. Examene, articole la revistă, prieteni care mă chemau în excursii la munte, totul se amesteca într-un vârteș. Și totuși, în spatele fiecărei zile rămânea aceeași întrebare. Unde e locul meu în planurile lui Andrei? Ne vedeam tot mai rar. El trimitea poze din atelierele de la Iași, portrete mari, culori îndrăznețe, fețe necunoscute. Eu trimiteam poze din redacție, cu tastatura plină de postituri și căni de cafea. Amândoi zâmbeam în fotografii, dar ochii spuneau altceva. Oboseală, dor, nesiguranță. În iunie, am primit un telefon neașteptat. Ilinca, am o veste. Am fost acceptat într-un program la Paris. Am simțit că mi se oprește respirația. Paris. Ai zis că era doar o idee. Acum nu mai e o idee. În toamnă ar trebui să plec. E doar pentru un an. Un an. Am simțit cum pereții camerei se închid peste mine. Și eu. Tu ești singurul motiv pentru care mă întreb dacă să accept. Mi-au dat lacrimile. Mi-am scos cercei,
i-am lăsat pe noptieră și am strâns telefonul la piept. Îl iubeam, dar simțeam că mă trage într-un carusel care nu se mai oprește. Am decis să-l vizitez la Iași, să lămurim totul. Am luat trenul de noapte, cu geanta mică pe umăr și inima strânsă. Călătoria a fost lungă, cu ferestre aburite și șuieratul roților ca un cântec trist. Dimineața, el m-a așteptat pe peron. Purtase o cămașă simplă, albă, dar privirea lui spunea tot. Era fericit că m-a văzut. M-a îmbrățișat atât de tare, încât aproape mi-a tăiat respirația. Mi-ai lipsit, a șoptit. Și tu mie. Dar trebuie să vorbim. Am mers prin copou, pe aleile cu tei înfloriți. Mirosul era dulce, aproape amețitor. Ne-am așezat pe o bancă, iar eu am început. Andrei, nu pot să fiu mereu fata care așteaptă. Vreau să știu dacă mă vezi lângă tine și în viitor. Nu doar în scrisori, nu doar în tablouri. M-a privit lung, serios. Te văd lângă mine mereu. Dar vreau să-ți ofer mai mult decât am acum. Parisul e o șansă uriașă. Poate fi și pentru noi, nu doar pentru mine. Am simțit cum lacrimile mi se preling pe obraz. Și dacă, acolo, te schimb? Dacă eu rămân aici și devin doar o amintire, atunci înseamnă că n-am fost suficient de puternic. Dar eu cred că suntem. Cuvintele lui erau frumoase, dar în mine bubuiau fricii. Seara, în camera lui mică de cămin, am rămas amândoi pe patul îngust. Pereții erau plini de schițe, colțurile de cartoane colorate. M-a privit ca și cum ar fi vrut să-mi imprime chipul în memorie. Dacă aș putea, aș lua și patul ăsta cu noi, a glumit. Și eu aș lua mirosul de tei din Iași, i-am răspuns, încercând să zâmbesc. Ne-am sărutat, și sărutul acela era altfel, încărcat de dorință, dar și de o disperare ascunsă. În următoarele zile, am vizitat împreună Palatul Culturii, am urcat pe dealul Cetățuia, am mâncat plăcinte moldovenești la o cofetărie mică. Totul părea să aibă un gust mai intens, ca și cum timpul nu ne mai aparținea. În ultima seară, înainte să plec, am rămas singur în cameră. Am aprins o lumânare parfumată, am stat pe podea, sprijiniți de pat, cu sticle de suc pe lângă noi. El mi-a luat mâna și a spus: nu vreau să te pierd. Chiar dacă merg la Paris, vreau să știi că tu ești începutul și sfârșitul meu. Am închis ochii, i-am atins obrazul și am simțit căldura lui. Atunci promite-mi că nu o să mă uiți printre luminile Parisului. Promit, Ilinca. Cu tot ce sunt. Am plecat cu inima sfâșiată. Știam că urmează cea mai grea încercare. Toamna a venit mai repede decât mi-aș fi dorit. În septembrie, orașul forfotea cu studenți întorși la cursuri, iar eu, deși mă pierdeam prin mulțime, simțeam mereu un gol. Andrei era deja la Paris. Primele zile m-au durut ca o rană deschisă. Îi simțeam lipsa la fiecare pas, în fiecare gest. Îmi scria zilnic, dar mesajele erau scurte. Am ajuns la atelier, am multe de făcut azi, o să te sun diseară. Când ne auzeam pe video, îl vedeam obosit, cu umbre sub ochi, dar și cu un foc nou în privire. Îmi arăta orașul de pe balconul mic al garsonierei în care stătea, luminile, zgomotul, turnul Eiffel în depărtare. E frumos, am spus într-o seară. Nu-i nimic fără tine, a răspuns. Și totuși, mă simțeam tot mai departe. Parisul îl schimba. Nu în rău, ci într-un fel care mă speria. Devenea tot mai sigur, mai concentrat, mai îndepărtat de lumea mea mică din Cluj. În octombrie, am primit o scrisoare de la el plic alb, timbru franțuzesc. Mâinile îmi tremurau când l-am deschis. Ilinca, fiecare zi aici e un carusel. Profesorii mă împing să dau tot ce pot. Orașul mă îmbată, dar când se lasă seara, rămân singur. Și atunci intri tu, în mintea mea, ca o lumină. Tu ești motivul pentru care rezist. Nu-mi pierde răbdarea. Te rog. Am plâns, ținând hârtia aproape de inimă. Între timp, la Cluj, viața își cerea drepturile. Lucram la revistă, participam la evenimente, dar mereu lipsea ceva. Prietenele îmi spuneau să trăiesc clipa, dar clipa mea era mereu acolo, la Paris. În noiembrie,
Am decis să fac pasul pe care l-amânasem. Am cumpărat bilet de avion. Prima mea călătorie singură. Am ales o rochie vișinie, un palton elegant și cizme negre. Voiam să arăt ca femeia care a știut să-l aștepte. Când am ajuns, el m-a așteptat la aeroport. Era altfel. Purta un palton negru lung, eșarfa verde atârna pe umeri, iar ochii sclipeau. Când m-a văzut, a lăsat bagajul jos și a venit spre mine. Ne-am îmbrățișat atât de strâns, încât zgomotul mulțimii a dispărut. Ai venit, a șoptit. Ți-am spus că nu pot trăi doar din scrisori. Parisul era rece, dar pentru mine ardea. Ne-am plimbat prin Montmartre, am urcat scările spre Sacré-Cœur, am mâncat croasante calde într-o cafenea mică. El îmi povestea despre colegii lui, despre presiunea profesorilor, dar și despre inspirația care îl invada zilnic. Știi, tot ce fac aici pornește de la tine, a spus, arătându-mi un caiet plin de schițe cu chipul meu. M-am uitat la el, copăleșită. Seara, în garsoniera lui mică, cu ferestre spre acoperișurile gri, ne-am așezat pe covor. El a dus o sticlă de vin roșu, eu mi-am desfăcut paltonul și am rămas în rochie, cu părul lăsat liber. M-a privit lung, cu intensitate care m-a făcut să tremur. Ilinca, să știi că toate distanțele, toate așteptările, merită pentru clipa asta. M-a sărutat, iar sărutul acela a fost mai puternic decât toate promisiunile noastre. Era confirmarea că, indiferent unde ne-ar fi dus viața, iubirea ne lega ca un fir nevăzut. Am petrecut câteva zile în Paris, fiecare moment fiind o comoară. Când m-am întors în Cluj, știam că urma să mai așteptăm, să mai luptăm. Dar acum nu mă mai temeam. Aveam certitudinea că povestea noastră nu era doar o etapă, ci drumul întreg. Pentru prima dată, am privit despărțirea nu ca pe un sfârșit, ci ca pe o probă de rezistență. Și eram gata să trec peste orice,